Bun, deci, salutare toată lumea, bine ați venit la un nou episod. Este un episod puțin mai special. Da, este un episod special în care vom începe o nouă serie de survival single player. Și v-aș ruga să apăsați acel mare buton de like dacă mai vreți în continuare episoade din această serie. Este primul episod și se va numi Lumea lui Răzvan. Noi acum trebuie să ducem în partea asta, că n-avem nevoie de copaci de aia. Și trebuie să-i tăiem copaci. Frate, eu nu joc single player decât dacă vreau să fac ceva pe creativ, dacă vreau să mă distrez un pic, vreau să fac încercări gen să cureț sau cu astea, doar atunci. Așa, eu nu joc survival, deci dacă nu o să fac unele lucruri, deci să nu mă înjura sau chestii, pentru că eu nu prea mă joc survival, dar știu în mare parte ce trebuie să fac, deci ok, așteptăm. Deci cum am apucat de Minecraft, mi-am amintesc că aveam FOV dat pe normal. Stați că nu le meresc. Frate, ce porcărie să l-ai dat pe normal, bine. Pentru mine este una, pentru că, frate, se vede prea aproape. Țin pe Quake Pro, pentru că mi se pare mult mai... Și dacă vreți să punem o textură în episoadele următoare, am un shader pack acum. Aici, să vă arăt video settings, shaders. Am un shader pack, dar nu voi pune pentru că am puțin lag cu el, dar nu știu ce am puțin lag cu el, pentru că l-am pe e unul ultra. Mi-am luat eu setările la maxim tot. Frate, și mergeam 20 de FPS-uri cu shader. Îmi trebuie mâncare. Poate cad mere. Frate, n-a căzut nimic. Deja se face seară. Hai mă, deja se face seară. Ești o peșteră? Nu la falling damage. Oh my god, deci nu cred. Oameni buni, mă scuzați că folosesc comenzi, dar s-a făcut prea repede seara. Frate, te beam, te... Și o să-mi fac și skin-ul în videourile celelalte. Mamă, ce mare... Frate, hai să salvăm coordonatele de la asta. Deci... nu stai că trebuie să mă urc sus, că sus se vede. Stați. Așa. Da. Oh my god, ce-am făcut. Ok, și hai să plecăm. Nu! Iarăși falling damage. Fine, las. Facem aici. Facem mai multe.
Luăm 3 de astea. Facem un... Oh, deja am găsit căl. Ok, să-l minăm și pe ăsta. Să încep și să văd ceva. Ok. Da, mâncare și să are neapărat rost. Vreau să iau astea, pentru că vreau să ies de aici și nu am cum. Și cu pickaxe-ul să spargă 1000 de ani. O să ies, așa că o să iau astea și o să mă înalț cu ele. Bun. Hai să spargem asta. N-am găsit nici oi. Mai sunt în căutare de mâncare. Încerc să nu alerg pentru că altfel o să se facă și mai mare foame. Oh, m-a salvat. Nu, te rog, dă-mi, te rog, dă-mi. Hai să luăm și iarbă. Asta. Nu vin cu. Tu nu. Două! Wow! Nou record mondial. Am așa 4 level. Facem un cuptor. Așa frumos. Punem astea. Ce mai trebuie să facem noi? Hai să mergem și noi în jos. Să săpăm cobblestone. Iron! Uhu! Nu! Cât am 3. Pentru un pickaxe de iron merge. Uite și acolo. Pământ. Pământul e cel mai bun. Am în situații din astea de criză. Sau asta.
N-aș vrea să mor în lavă, pentru că asta ar fi ultimul lucru care era pe listă. 4 iron acum, dar na, nu e totuși față de strălucit, dar nu, merge. Yeah. Cât iron. Lăsăm peștera asta, după aia mergem la cealaltă peșteră. Mai văzut una, dar întâi trebuie să ne pregătim și noi. Măcar armură de piele să ne facem, frate, trebuie să omorâm vaci. Dar unde se audă aia? Cred că fi un spam ceva. Da. Voi ați văzut? What the fuck, frate? Tot e făcut. Bine. Hai să mâncăm. Bun, mai trebuie să fac un pickaxe. Este, frate, da. Stați un pic că voi nu cred că auziți sunetul din Minecraft. Acum l-auziți. Asta e cam la cobblestone. Greu. Da, să facem și... Nu. Oh my god. Ce-am scăpat. Vă dați seama dacă muream? Din nou. M-am stupit acum. Hai să mai venerim puțin pe aici, să văd ceva. Frate, ăsta vă sfătui să îl țineți la Bright, pe Bright. Ce fac? M-am stupat eu cu așa, aici am făcut lava.
Și eu voi o să vedeți întunecat, dar asta este. Și frate, filmez acum la 6 dimineața. Sau... Hai să ieșim. Bă, pe unde e? What the fuck? Pe unde se ieșea? Stai că știu. Frate, trebuie să fi venit pe undeva. Știu, lângă peșteră. Aici m-am încertat eu cu lava. Aș vrea să ieșim așa, dar n-avem încotro. Dar nu că o să-mi pierd și din cobblestone. Și nu vreau să pierd din cobblestone, pentru că am minerit mult pentru el. Uite. Nu-i pe aici? Să ieșim așa, hai să ieșim. Dar nu prea mai avem durabilitate la asta. Bă, dar e un mister aici. Pe bune, mă jur. Pe unde am ieșit? N-aveam pe unde să intrăm în afară de... Cu gravel. Băi, noapte, ești nebun. Să iau asta cu mine, să mai îmi fac un pickaxe. Hai să-mi fac două. Hai să fac și un topor. Da, de ce nu? Am uitat să fac topor. Hai să mai tăiem niște copaci pe aici. Chiar dacă e noapte, ce? Poate să mai primesc achievement-uri? Și pune. Bă, da, uite. Lupta cu monștri a început. Olo! Îmi aduc aminte de copilăria mea care s-a petrecut aici. Cu zombie, păianjeni. Mă jucam Pocket Edition prima oară.
cumpărasem Pocket Edition și mă jucam ăla. Te-am rupt, frate. Și văd că am făcut level și de la minerit și de la multe chestii. Tel pe Legolas. Stai Legolas. Bă, dar mă enervează, frate. Vine o grămadă. Hai să face zi. Frate, poate să găsim niște oi. Asta ardea la copaci golim. Hai să mergem la peștera aia. Nu aia de jos, aia pe care avem noi. Ce se mai aude, mă? Fuck you, ai un zombarul de la mic. Mamă! Să nu bubuie sub mine. Uite-mă ăsta. Mamă, du-te, bă! Stați așa. Cel mai nenorocit e. Și asta când moare repede. Mi-a dat un iron făcut. Nu. Nu. Mamă, ce luptător sunt. Mamă, e frică pe bune. Că n-am armură. Urcă repede. În curând o să-i se umple inventarul. Hai să luăm ironul. Mamă, cât e. Și cât am luat 26. Opa! Se pare că ne-ar fi nici de o armură. Că ar trebui să mergem sus să facem? Sau facem în peșteră?
Hai că mă duc sus să-mi fac armura și să fac iron mai întâi. Era iron și acolo. Uite un creeper. Nu. Tai copacul. Hai să vedem cum îl omorăm. Încă o să mă bântuie toată viața și acum bubuie. What the fuck, cred că am făcut și stop cardiac în timp ce mă băteam cu el. Știți că mi-am îndoi piciorul în ultimul hal, pentru că credeam că o să mor bubuit de un creeper. Știți ce sentiment rău e asta? Nu trebuie asta. Și nu vreau. Măcar m-am bătut cu toți monștrii în peșteră. Venim chiar toți, dar au venit mulți. Să mai tăiem lemne, să mai avem. Fii atent acum, am dă-mi. O, nu... Mă scuzați, mă scuzați. Asta știu. Deci am luat noi primul iron, cred. Ce amintiri. Ok. O, de ce am spart cu pickaxe-ul, frate? Aici mai luăm, mai metem un copac 2. Ăsta și gata. Hai și ăla altul. Gata, mai e destul. 2 stack-uri și 2. Bun, acum trebuie să găsim și noi un loc care să ne adăpostim deocamdată, să ne facem și noi o mică căsuță. Hai să mai omorâm puii ăștia, pentru că nu multă mâncare. Și n-am găsit altceva decât pui. Deci, pe bune că n-am găsit nicio oaie și nicio vacă. Deci nu vreau încolo. Nu vreau încolo. Nu. Dar sper că voi auziți. Dă de prea tare acum. E bine, hai să vedem ce mai ieși în peștera asta. Nu trebuie să mergem acolo. Mi se pare că se va întâmpla ceva rău. Presimt asta dacă mă duc acolo.
Trebuie să vedem în ce parte mergem. Hai să mergem încoace. Sar înapoi. Nu, nu! Falling damage. Nu-mi place să iau falling damage. Un code, frate. Ce să putea mai bine? I have a pen. I have an apple. Asta nu mai avem nevoie de el. Ca să știți, eu joc acum asta pe 1.8.9 Optifine. Și cât am filmat 32 de minute. Hai că filmăm până la 34. Să fie acolo. Sau putem închide aici. Am o să închid aici. Bun, așa vreau să închid episodul. Se face și seara. Păi cam asta a fost tot pentru azi. Dacă v-a plăcut acest episod și dacă vreți să continuăm cu această serie, apăsați și voi butonul de like. Eu am fost Zvan și noi sigur ne vedem data viitoare. Apăsați butonul de subscribe, de like. Pa!